Haideți, băieți, de data asta nu o să mai scăpați. Asta este, o să ne vedem pe altă lume. Bă, măcar vine și el cu noi, nu-i așa, Joe? Da. Aoleu. Haideți. Coborâți, nu vă fie frică, coborâți. A, nu ne fi frică, e doar o execuție, nicio problemă, nu? Aoleu. Aoleu. Haideți, mișcați-vă, mișcați-vă, intrați acolo. Gardian Acolo. peste tot. Puneți-vă pe scaune. Bă. Aoleu. Bă, și acum? Joe, pune-te pe scaun de execuție. Eu... Am zis, pune-te pe scaun, am zis. Acum! Altfel o să te omor înainte să fii executat. Joe. Îmi pare rău, Paladin. Și mie mi-a părut bine. Joe. Mi-a Nu mă părut pot bine să te uita. cunosc. What the fuck? Bă, dar ce se aude? Nu știu, lasă-mă mai să zic ușa. What the fuck? Aoleu. Bă. What the fuck? Gata, Joe. Mai ai 5 secunde de 3. 5, 4, 3, Oh, 2, da. 1. What? Ah, salvarea! Hai, Joe, hai pe asta! Dă-i! Nu! Dă-i, Joe! E aici! E, gata! Ok, trebuie să fugim! Haide! Ieșit. Hai! What the fuck? Oh, Max, frate! Ai venit să ne salvezi! Oh, Joe! De când nu te-am mai văzut. Max, chiar te țin de promisiune! Desigur, omule. Luați repede asta. Bă, dar tot nu o să știu cum mai să fac. Ok, haide să mergem! Hai să plecăm. Bă! Stop! Opriți-vă! Nu! Dă-i! Omorâți-i! Am rămas fără gloanțe! Și eu! Max, salvează-ne! Oh, fuck. Mai e unul! Hai repede pe scara asta! Hai că Max îi ține ocupat acolo! Hai repede! Hai, urcați repede. Ah, ok. Max, cum ai scăpat din cealaltă închisoare? Oh, Lasă că... Îmi spui tu după ce ajungem în siguranță. Ok. Ok, haide. Vino. Ok, băieți, haideți. Haideți să What the mergem. fuck? Stați! Se bat doi acolo. Bol. Ua, hai să ne grăbim. Hai. Hai pe aici. Ok, haideți repede. Să luăm pe aici? Cred. Bă, aveți grijă, doi gardieni acolo. Haide. Fiți puțin grijă că e cam periculos pe aici, putem cădea. Max, mai ești acolo? Scările sunt cam șubrete. Da, te știu. Ok,
Ok, sparge gardul repede. Aveți grijă, vezi. Stop! Sunt doi gardieni acolo. Mi s-a părut că am văzut pe cineva. Băi, ce facem? Mă descurc eu. Se cade. Cum? Fără tine? Se cade. Hai, vino. Ei, tu zic. Vino, Joe. Joe, trebuie să lăsăm. Nu mai avem să facem. Nu o să las pe fratele meu aici. Lasă acum, hai. E cineva aici. Opa, nenea pilot, mâinile sus. O să pus pe alarmă! Stai, dacă apeși o să mori. Fii atent, du-ne unde vrem noi, pornește elicopterul acum. Max, frate,